Bună ziua, aveți timp să ne răspundeți la o întrebare? Vă rugăm frumos. Ne puteți descrie în 5 cuvinte organul genital feminin? 5 cuvinte? Cum vă vine dumneavoastră? Cum considerați dumneavoastră că ar suna? Mod a satisface niște nevoi necesare, a satisface nevoi necesare. Da. Asta am înțeles, da. Dar cum îl puteți descrie în 5 cuvinte? 5 cuvinte care... Bine, uzual, da, pentru român e ceva vulgar să zici, organul, ce să-i spun, cum e? Păi nu sinonime, cum îl descrieți dumneavoastră? Zi dracu ce știi tu o vorbă. Da. Deci nu, în privința asta nu pot să spun. Nu aveți. Nu, n-am nicio... Măcar un sinonim ne puteți da al substantivului vagin? Am auzit-o, lui vagin. O gaură neagră, da. Am auzit un banc acum la televizor că de ce n-are păsărica buletin, că ce e căscată și îl pierde. Da, ceva de genul ăsta. Mulțumim, mulțumim.